Dacă vreți să aveți și voi hack pe Free Fire, stați până la finalul videoclipului, pentru că eu vă voi arăta cum să aveți. Salutare prieteni, bine ați venit la un nou videoclip. Azi vă voi arăta cum să aveți hack pe Free Fire și este foarte simplu. Cu ajutorul acestui hack veți vedea playerii unde se află pe mapă. Nu știu dacă vă luați bani sau nu, deci pe propria răspundere eu l-am folosit pentru a face acest videoclip, nu joc cu hack de obicei. Și hai să vă arăt tutorialul. Mai întâi vă recomand acest canal, este canalul unui prieten de-al meu, are 2 abonați și hai să facă și el măcar 50 de abonați acolo. Vă pup! Ca să aveți hack pe Free Fire, vă trebuie aplicația aceasta Antena View, pe care o descărcați de pe Chrome. Intrați pe Chrome și scrieți simplu, cum am scris eu acolo, Antena View, și intrați pe primul link și o descărcați. Apăsați aici pe download, deși eu am descărcat, vă arăt, o download, ok. Se descarcă, așa, după ce s-a descărcat, intrați în ea și acolo veți vedea antena HID, antena hand, antena plus și antena off. Selectați antena plus, așa, cum fac și eu. Ok. Deja e pusă și cred că nu se va mai pune. Și dați start pe Free Fire, acolo jos. Îmi bag o reclamă că de ce nu. Și vă bagă direct în Free Fire cu hack-ul. Și cam așa arată hack-ul. Puteți vedea playerii, vor avea căpățâna, gen acea dungă pe căpățână. Da. Sunt acolo, deci cu ajutorul acestui hack vedeți unde sunt playeri. Și asta este foarte frumos. Uite. Ups, opa. Opa de lede. Sunt acolo toți. Nu mai fi unul prin spate pe aici, nu se vede. Deci da, sunt acolo. Uite. N-am apucat să-l nimeresc. Of. Uite un acolo. Gata. Nu sunt hacker, am făcut doar acest video. Și, na, să vă arăt și vouă și ceau, fraților!